Acatistul Sfântului Sfințit Mucenic Policarp, episcopul Smirnei. Lucrând ogorul sufletelor și aducând belșug pământului, te-ai făcut sfinte, vas ales și laudă, drept măritorilor creștini care de atunci s-au deprins ați cânta bucură-te sfinte ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Slujitor credincios stăpânului, asemenea îngerilor, la desăvârșire îngerească ai ajuns și primind moartea cea pentru Hristos, viața cea veșnică ai primit. Pentru aceasta cu vrenicie îți cântăm. Bucură-te, vlăstar al Efesului, bucură-te, floare înmiresmată a cetății Smirnei, bucură-te, rod bogat al apostolilor lui Hristos, bucură-te, mărgăritar strălucitor în coroana mucenicilor sfințiți, bucură-te, mare ierarhe care în smerenie harul ai împărtășit, bucură-te, turn întărit al mântuitoarei credințe pe care cu mari minuni o ai mărturisit, bucură-te că te-ai învrednicit de darul prorociei, bucură-te bucuria celor sărmani, bucură-te al văduvelor ocrotitor și mult mângâietor, bucură-te grabnic vindecător a felurite boli, bucură-te spaimă și cu tremur diavolilor, bucură-te că în fața tronului dumnezeirii te faci stăruitoare rugăciune pentru cei ce se roagă către tine. Bucură-te, sfinte ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos! Nașterea ta, sfinte, în temnița cea rece în care era închisă pentru credință mama ta, a fost precum odinioara lui Hristos în peșteră, încă și mai mare minune săvârșindu-se, îndată ce te-ai născut, un înger al Domnului s-a pogorât și, luându-te, a zis, Aliluia! Luminător la vremuri de întuneric, Dumnezeu te-a învrednicit, fiind izbăvit încă de prunc, în chip prea luminat, ajută-ne, dar, să ne curățim de gândul cel viclean, păzindu-ne ca niște prunci la cuget, cei care strigăm ție acum. Bucură-te pentru care Domnul pe îngerul său a trimis. Bucură-te că în grija unei bune creștine, prin rânduire de sus, ai fost încredințat. Bucură-te pentru care fericita Teodora lacrimi de maică a vărsat. Bucură-te că tatăl tău, sfântul Pangratie, pentru tine îndelung s-a rugat. Bucură-te că amândoi părinții tăi cei după trup cununa muceniciei au primit. Bucură-te că de cinstitele lor moaște fiarele n-au cutezat a se apropia. Bucură-te că din copilărie darul săvârșirii minunilor ai avut. Bucură-te că, vădindu-se marea lucrare a lui Dumnezeu la rugăciunea ta din Pangratie, Policarp ți s-a spus. Bucură-te că, dăruindu-te Dumnezeu cu mulțime de zile, buna virtute a înfrânării ți-a adăugat dintr-un început. Bucură-te că Duhului blândeții te-ai făcut slaș. Bucură-te, cel ce din tinerețe gândul așezat al celor înaintați în vârstă ai dovedit. Bucură-te, înduhovnicite părinte, căruia la bătrânețe râvna tinereții ți s-a dăruit. Bucură-te, sfinte ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos! Mare foame te lovind cetatea Efesului, cu toții la tine au alergat nădăjduind ajutor și pe nimeni n-ai lăsat apăsat de nevoi, ci pe toți ai miluit. Pentru aceasta către Dumnezeu se îndreptau zicând Aliluia! Întocmai cum în întreaga-ți viață te-ai milostivit spre cei în lipsuri, îndură-te și acum spre noi, păcătoșii cei săraci în fapte bune, ca nerămânând precum smochinul cel fără de rod să ne învrednicim de duhul pocăinței, noi care către tine alergăm acum zicând, bucură-te liman al celor copleșiți de multele poveri, bucură-te îndulcire pentru cei cuprinși de amărăciune, bucură-te încurajarea năpăstuiților, bucură-te că din fragedă vârstă ai fost mult miluitor, bucură-te izbăvitor al multora de foamea cea trupească, bucură-te hrănitor al tuturor din învățătura cea dumnezeiască,
Bucură-te căci cuvintele tale semințe roditoare s-au făcut. Bucură-te că rugăciunea ta hambarele calistei a umplut. Bucură-te că împărțind la cei sărmani hambarele nu se goleau, ci mai mult se îndestulau. Bucură-te că înălțându-ți gândul la Dumnezeu ai pogorât ploaie, scăpându-ți cetatea de secetă. Bucură-te căci cu numele Mântuitorului Hristos ai înmulțit vinul în casa episcopului Dafnu. Bucură-te că pornirile cele rele le veștejești. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Primind vestire că al lui Hristos, apostol și evanghelist Ioan, cu glas de tunet, propovăduia prin părțile acelea, cu bucurie mare te-ai îmbrăcat de sus și la acesta ai mers ca să-i urmezi cântând Aliluia. Plecând Sfântul Ioan spre Patmos în Siurghiun, pe Sfântul Vucol a rânduit la Smirna, lăsându-i te împreună lucrător și după cum cuvântătorul de Dumnezeu pentru tine mult s-a rugat, așa pururea te roagă și tu pentru sufletele noastre ca să-ți cântăm acestea. Bucură-te că ucenic alergând la Sfântul Evanghelist Ioan lângă Sfinții Apostoli ai stat. Bucură-te că ai cunoscut pe cei ce l-au văzut pe Dumnezeu cel întrupat. Bucură-te că urmând slăvitului apostol îndelungată vreme cu foamea alături de el te-ai nevoit. Bucură-te că și cu sete ai fost încercat foarte. Bucură-te că lipsa hainelor ai îndurat fără cârtire. Bucură-te că ai răbdat și alte multe strâmtorări întocmai ca sihaștri. Bucură-te că toate cu mare bucurie ai pătimit. Bucură-te că împlinind porunca, mai frumos decât crinii câmpului te-ai arătat. Bucură-te că talentul care ți s-a dat cu râvnă multă l-ai înmulțit. Bucură-te că prin însăși viața ta frumusețea vieții în Hristos ai pilduit. Bucură-te că pe mai departe prin tine vestirea cea bună s-a vestit. Bucură-te că astfel pe Hristos Domnul ai mărturisit și pe mulți ai adus la mântuire. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Luând dreapta ta, Dumnezeiescul Vucol, pe pieptul său și-a așezat-o și slavă înălțând lui Dumnezeu, a adormit în pace, iar ceilalți sfințiți părinți și întreg poporul, cutremurându-se, strigat-au, Aliluia! Îngenunchind pentru a fi sfințit întru episcop, văzut ai sfinte, înaintea ta picioarele Mântuitorului Hristos, ce tainic sta de față, pentru aceasta cu harul tău ne curățește inimile și îndepărtează spinii îndoielii, ca să vedem și noi lucrarea cea sfântă din Biserica lui Dumnezeu, iar ție pururea să zicem. Bucură-te că Sfântul Vucol mult a dorit să-i fii urmaș. Bucură-te că la rânduirea ta întru episcop, mare mulțime de ierarhi s-a ostenit cu dragoste a veni. Bucură-te că, sfințindu-te, mâinile lor și-au odihnit atunci pe capul tău. Bucură-te că ridicarea ta în treapta arhieriei s-a arătat prilej de semne și minuni nenumărate. Bucură-te că, dintr-un începutul slujbei lumină dumnezeiască a luminat biserica. Bucură-te că Duhul Sfânt s-a pogorât peste tine în chip de porumbel strălucitor. Bucură-te că mulți te-au văzut atunci îmbrăcat ostaș și încins cu brâu. Bucură-te că altora, privindu-ți fața scăldată în lumină, li se părea că porți porfiră împărătească. Bucură-te că mai târziu Sfântul Ignatie, întreaga Antiohie în grija ta, a dat. Bucură-te că în rugăciunea pentru pacea bisericii întotdeauna îndelung ai stăruit. Bucură-te, bun păstor al turmei lui Hristos. Bucură-te, întâi stătător al întregii Asii. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Cuprinsă fiind de flăcări cetatea ta, oamenii s-au văzut neputincioși
și chemându-te în ajutor, tu cu rugăciunea vâlvătai ai liniștit, atunci înțelegând ei minunea cea dumnezeiască, cu toții au strigat Aliluia. Cel ce cu rugăciune prea puternică ai potolit focul Smirnei, cu mijlocirea ta stinge, sfinte, și focul nebunesc al patimilor noastre, ca să îți cântăm acum acestea. Bucură-te că de pârjol cetatea Smirnei ai scăpat, bucură-te că îndată dogoarea rugăciunii tale văpaia a stins, bucură-te că pe vrăjitori care se osteneau în deșert i-ai rușinat, bucură-te lumânare aprinsă din lumina lui Hristos, pe care păgânii n-au putut să o stingă. Bucură-te făclie arzând de dragoste pentru Hristos. Bucură-te al bisericii sfeșnic de mare preț. Bucură-te rug nemistuit al slujirii preoțești. Bucură-te pară de foc pentru adevărul cel biruitor. Bucură-te flacără nestinsă a predaniei sfinților apostoli. Bucură-te candelă ce a iluminat întreaga lume. Bucură-te rugăciune fierbinte la tronul lui Dumnezeu, bucură-te că ardere de tot și jertfă curată te-ai adus pe tine însuți, Părinte. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Intrând vrăjmașul într-o slugă a stăpânului cetății, pe mulți a bătut mușcându-i și hainele, rupându-le, și pe iudeii veniți ca să-l alunge, i-a ucis, dar venind tu, ai alungat pe demon și săvârșindu-se în fața tuturor minunea, cu toții strigat-au, Aliluia! Întocmai cum pe sluga cea îndrăcită ai vindecat-o, nu zăbovia ne întări asupra multelor ispite și alungând înșelăciunea, de grabă poruncește duhurilor celor necurate, să se îndepărteze de la noi ca să-ți cântăm unele ca acestea. Bucură-te muncire a duhurilor răutății, bucură-te rană de mult plâns a demonilor, bucură-te tulburare a iadului, bucură-te că de pomenirea numelui tău vrăjmașul mult s-a înspăimântat, bucură-te că venind tu pe cale mare tremura cuprins pe cel potrivnic, bucură-te că, numai ajungând lângă el, acesta a fugit de îndată. Bucură-te că prin numele lui Hristos, Iisus izgonindu-l, ai rușinat pe cei rău credincioși. Bucură-te că punerea mâinilor tale celor în suferință a adus alinare. Bucură-te că leac tuturor bolilor cei ce veneau la tine te-au aflat. Bucură-te că rănile sufletului cu duhovnicesc sfat ai închis. Bucură-te că și de idoleasca închinare pe mulți păgâni ai vindecat. Bucură-te, ajutor neîntârziat al celor ce cheamă sfânt numele tău. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Harul luminării prin propovăduirea cea mântuitoare, strălucindu-te de sus, ca dintr-o oglindă din inima ta cea curată, scânteia în sumedenie de raze către cei ce te ascultau și primind aceștia învățătura cea drept măritoare, cântau Aliluia. Cel ce sub revărsarea neînseratei străluciri a lui Hristos te-ai adumbrit, ca să se odihnească mintea noastră de multele griji ale acestei lumi, într-o smerită cugetare, ca spre cinstirea ta, acum să zicem. Bucură-te că din fragedă copilărie adâncă înțelepciune ai primit. Bucură-te că întreaga rânduială a slujbelor cu ușurință ai deprins. Bucură-te că și la învățătura de carte te-ai arătat neîntrecut. Bucură-te că mai târziu Sfinții Apostoli ți-au fost dascăli. Bucură-te că în toată vremea cu ascultarea celor de folos sufletului ți-a plăcut a te îndeletnici. Bucură-te că în tot ceasul în adâncul gândirii la cele veșnice te-ai cufundat. Bucură-te că la Sfintele Scripturi ai cugetat neîncetat.
Bucură-te gură a apostolilor care spre părăsirea vorbirii în deșert pe toți a îndemnat. Bucură-te că, pentru a învăța pe alții, pe tine pildă te-ai făcut. Bucură-te că, deși cunoscător fiind a multe, în duhul smereniei întreaga viață ai trăit. Bucură-te că, ascuțimea minții, tu nu ți-ai pus spre grai cu vicleșug. Bucură-te că dumnezeiasca înțelepciune, prea înțelept în fața tuturor, te-a arătat. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Mergând către Sfințitul Anicet, care păstorea atunci în Roma, ca prăznuirea învierii să o statornicești deodată pentru toți creștinii, mulți amăgiți de erezia au auzit adevărul din sfântă gura ta și, întorcându-se, grăit au aliluia. De vorbele ademenitoare ale ereticului Valentin nu te-ai lăsat ispitit, iar pe Marcion, care te îmbia să-i cunoști ritoriceasca învățătură, l-ai înfruntat ca pe un rătăcit. Așa și pe noi ne întărește, cunoscătorule al gândului lui Dumnezeu, întru credința cea adevărată, ca după vrenicie să-ți cântăm. Bucură-te, stâncă neclintită de valurile eresurilor! Bucură-te, apărător al adevărului celui nepieritor! Bucură-te, străjuitor neobosit al dogmelor celor dintr-un început! Bucură-te, vădirea mincinoaselor învățături! Bucură-te, destrămarea urzelilor diavolului! Bucură-te, zădărnicirea uneltirilor lui! Bucură-te, râvnitorule, pentru liniștea bisericii! Bucură-te, căci ascultând cuvântul dumnezeiescului Pavel în Hristos ai viețuit! Bucură-te că elinii și iudeii, învățător a toată Asia, te-au socotit! Bucură-te, surpătorule al deșertăciunii idolești! Bucură-te că tată al creștinilor, păgânii, te-au numit! Bucură-te că ai înfruntat pe cei rău credincioși! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos! Precum Domnul prin Iona pieirea cetății Ninive a vestit și pe Lot din Sodoma cu mână tare l-a scos, asemenea trimisa pe îngerul său ca în trei rânduri să îți vestească surparea casei unde înnoptai, iar căzând casa și scăpând nevătămat, ai dat slavă cântând aliluia. Arătându-și dragostea nemărginită pentru oameni, s-a îngrijit din nou de tine cel ce veghează veșnic, la fel și tu mijlocește pentru noi, sfinte, și domolind urgia vrăjmașilor văzuți și nevăzuți, ne dăruiește biruință întru iubire, ca iarăși să scântăm. Bucură-te că pe ziditor mai presus de întreaga sa zidire ai slăvit. Bucură-te că de aproapele tău nici când nu ai uitat. Bucură-te că, ucenic al ucenicului iubit fiind, fiu al iubirii te-ai făcut. Bucură-te că la dragoste cu și mai mare dragoste ai răspuns. Bucură-te că și pe cei ce la moarte veniseră a te duce, ca pe prieten de viață i-ai primit. Bucură-te căci cugetul tău ura nu a cunoscut. Bucură-te că prin purtarea ta de răutate ai fost străin. Bucură-te că sfântul Irineu de tine mult s-a legat sufletește. Bucură-te că de orice cinstire toată viața ai fugit. Bucură-te că toate cele trecătoare ale lumii ai disprețuit. Bucură-te că, socotindu-te nevrednic, nici harul preoției nu voiai ca să-l primești. Bucură-te că totdeauna toate cu smerenie și mare dragoste ai făcut. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos! Mulți dintre cei care te-au auzit în diferite locuri pe pământ mărturisind cuvântul l-au cunoscut pe Domnul Iisus Hristos, cel înviat din morți, ca Dumnezeu adevărat și, deșteptându-se la viață, strigat au aliluia. Aducând mare binecuvântare,
tuturor locurilor pe unde ai trecut, te-ai făcut nesecat izvor de adevăr și milă și însuți, mult călătorind, în drumurile noastre ne însoțește și ne păzește ca să cântăm ție. Bucură-te, revărsare de har la țărmurile Orientului! Bucură-te că Efesul ți-a fost leagăn al prunciei! Bucură-te că din Asia ți-ai făcut loc de mărturisire a credinței celei sfinte! Bucură-te că în Teos și nenumărate alte locuri ai săvârșit minuni! Bucură-te că din ostrovul Patmos necontenită rugăciune pentru tine s-a înălțat! Bucură-te că Sfântul Irineu din depărtata Galie te pomenea mereu! Bucură-te că marea cetate a Romei ai văzut! Bucură-te că întreaga Antiohie cu Evlavie ți-a rostit numele mereu! Bucură-te că celor din Filipii epistolă de mult folos duhovnicesc ai scris! Bucură-te că în Smirna cetatea sufletului tău mucenicească moarte ai primit! Bucură-te că lumea toată, cinstirea cuvenită sfinților lui Dumnezeu îți dă acum. Bucură-te că și tu pentru întreaga lume înalți cu mare râvnă rugăciuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Ca și Mântuitorul Hristos, care intra în Ierusalimul patimilor sale pe asin, ai fost adus mucenice spre a fi ars pe rug în Smirna și până în clipa morții preamărind pe împăratul tuturor, ai trecut sfinte către Dumnezeu cântând Aliluia. În ceasul săvârșirii tale, Domnul Hristos, ție și multora făcându-se auzit, cu glas tare ți-a grăit zicând, fii tare și îndrăznește, Policarp! Ajută-ne, dar, Sfinte, și nouă să nu uităm de ceasul când vom părăsi această lume, cei care îți cântăm acum. Bucură-te că înainte cu 3 zile sfârșitul acestei vieți ți s-a vestit. Bucură-te că, cerând ceas de rugăciune, mai înainte de a fi dus la moarte, mulțumită ai adus lui Dumnezeu pentru toate. Bucură-te că surd ai rămas la cuvintele meșteșugite ale celor ce voiau de Hristos să te lepezi. Bucură-te că rug ți s-a ridicat în zi de sâmbătă de cei ce țineau sâmbăta. Bucură-te că, stând de bunăvoie a fi ars, înălțai slavă unuia Dumnezeu, cel întreime închinat. Bucură-te că flacăra te-a învăluit cu totul fără a te atinge. Bucură-te că mireazmă neasemuită toți cei de față cu mirare au simțit atunci. Bucură-te că, nevătămându-te focul, te-a împuns cu pumnalul, iar sângele tău s-a revărsat ca un râu stingând rugul. Bucură-te că, numai după moartea ta, trupul tău s-a supus focului. Bucură-te că osemintele-ți, ca pe o doare de mult preț, creștinii luându-le în ascuns le-au păstrat. Bucură-te că focul ce se stinge nu te-a făcut să uiți de focul veșnic. Bucură-te că acum înalți neobosită rugăciune ca și pe noi de focul iadului să ne păzești. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. O, sfințite mucenice Policarp, de Dumnezeu fericite, care în credință tare și necontenită rugăciune petrecând, minuni ai săvârșit și biruința asupra necuratului vrăjmaș ai dobândit, mijlocește și pentru noi ca să cântăm cu bucurie, Aliluia! O, sfințite mucenice Policarp, de Dumnezeu fericite, care în credință tare și necontenită rugăciune petrecând, minuni ai săvârșit și biruința asupra necuratului vrăjmaș ai dobândit, mijlocește și pentru noi ca să cântăm cu bucurie, Aliluia! O, sfințite mucenice Policarp, de Dumnezeu fericite, care în credință tare și necontenită rugăciune petrecând, minuni ai săvârșit și biruința asupra necuratului vrăjmaș ai dobândit, mijlocește și pentru noi ca să cântăm cu bucurie, Aliluia! O, sfințite mucenice Policarp, de Dumnezeu fericite,
care în credință tare și necontenită rugăciune petrecând, minune ai săvârșit și biruința asupra necuratului vrăjmaș ai dobândit, mijlocește și pentru noi ca să cântăm cu bucurie. Aliluia! Slujitor credincios stăpânului, asemenea îngerilor, la desăvârșire îngerească ai ajuns și primind moartea cea pentru Hristos, viața cea veșnică ai primit. Pentru aceasta cu vrenicie îți cântăm. Bucură-te, vlăstar al Efesului, bucură-te, floare înmiresmată a cetății Smirnei, bucură-te, rod bogat al apostolilor lui Hristos, bucură-te, mărgăritar strălucitor în coroana mucenicilor sfințiți, bucură-te, mare ierarhe care în smerenie harul ai împărtășit, bucură-te, turn întărit al mântuitoarei credințe pe care cu mari minuni o ai mărturisit, bucură-te că te-ai învrenicit de darul prorociei, bucură-te bucuria celor sărmani, bucură-te al văduvelor ocrotitor și mult mângâietor, bucură-te grabnic vindecător a felurite boli, bucură-te spaimă și cutremur diavolilor, bucură-te că în fața tronului dumnezeirii te faci stăruitoare rugăciune pentru cei ce se roagă către tine, bucură-te sfinte ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos, lucrând ogorul sufletelor și aducând belșug pământului, te-ai făcut sfinte vas ales și laudă drept măritorilor creștini, care de atunci s-au deprins a-ți cânta, bucură-te sfinte ierarhe Policarp, mucenice al lui Hristos. Rugăciune către sfântul sfințit mucenic Policarp, episcopul Smirnei. Sfinte, de Dumnezeu fericite Policarp, în rugăciunile tale, cele de-a pururea pomenește-ne ca, revărsându-se milostivirea lui Dumnezeu peste noi, să ne învrenicim mult roditorule de cele spre viață ale Duhului roade, în inimă dragostea cu ochii privind către Dumnezeu, în cuget bucuria cea duhovnicească, mintea umplând-o cu neîncetată rugăciune, pacea în sufletul nostru, în piept așezând, suspinarea pentru păcate, în toate îndelunga răbdare, chipului celui din lăuntru, bunătatea în mâini facerea de bine, în urechi punând ascultarea sfintelor scripturi, iar pe limbă mărturisirea adevărului, neclintiți întru dreapta credință, glasului blândețea, pântecele pecetluit cu înfrânarea și în tot trupul curăția, ca să ne învrenicim a fi moștenitori ai bucuriei celei veșnice și părtași ai împărăției cerurilor. Amin.